Sì. Eschibiciano. Peste dealuri sgribulite, peste țărâni, peste țari zdrențuite, a venit astodată toamna cea întunecată. Toamna cea întunecată, lungă, slabă și zăludă, măturând natura udă, botezând natura udă, cu-n mănunchi de ciumafai. Când se scutură de ciudă, împrejurul ei departe, risipește nevantai, ploi mărunte, frunze moarte, stropi de tină, guturai. Și cum vine de la munte blestemând și lăcrimând, toți ciulinii de pe vale se pitesc prin băgăuni, iar moceșii de pe câmpuri o întâmpină în cale cu grăbite plecăciuni. Dar pe coastă, la urcuș, din căsuța lui de humă, a ieșit un greieruș, negru, mic, muiat în tuș și pe aripi pudrat cu brumă. Cri, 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 toamnă gri, nu credeam că o să mai vii. Ce puteam... Înainte de Crăciun, că puteam și eu să adun o grăunță cât de mică. Ca să nu cer împrumut la vecina mea furnică. Fiindcă nu mi-a dat niciodată, nu-mi dă niciodată. Și apoi umple lumea toată că m-am dus și i-am cerut. Dar de acuș, zise el cu glas sfârșit, ridicând un picioruș, dar de acuș s-a isprăvit. Cri, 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 toamnă gri, tare-s mic și necăjit. Ia uite, în 1967 nici măcar nu eram născută. Le-am spus